minute, după care o piesă absolut superbă cu una dintre cele mai puternice și consistente voci ale scenei lirice. Se află alături de noi Bogdan Mihai, care îl vedeți acum aici, dar unde o să-l vedem în următoarele săptămâni? Unde o să pleci? O să plec în Elveția pentru un turneu cu o premieră, opera Don Pasquale de Donizetti, operă comică, apoi la Paris și tot așa. Mă învârți prin România. Cântă mai ales în străinătate, pentru că în străinătate se poate cânta mai mult, oamenii sunt vaccinați, spectacolele merg, lucru care îl face pe Bogdan să un artist care tu ai cântat pe toate meridianele lumii. Tu ce mai povesti mie când ne-am mai văzut până emisiuni din Rusia îndepărtată până în toată Europa. Bogdan este o voce foarte valoroasă. A fost un an complicat pentru tine, a fost un an în care din câte știu și mentorul tău a plecat către cele sfinte. Așa este, așa este. Lucian Ionescu a fost cel care l-a ajutat pe Bogdan să crească. România m-a ajutat foarte mult Lucian Ionescu, de-aia o să și cânt o piesă ce-i aparține textul și muzica. Tot acum un an s-a stins din viață și maestra mea de canto, Mirela Vreni, partenera lui Luciano Pavarotti, cu care am lucrat în Italia. S-au întâmplat lucruri destul de tragice și de triste și din punct de vedere profesional, odată cu începutul pandemiei, tot ce am avut contracte s-au reprogramat sau s-au anulat și atunci a trebuit să stau acasă. M-am bucurat de colaborarea asta în România cu opera din Craiova, unde sunt acum prezent, și la anul se anunță Opera Națională București. Mulțumesc. Felicitări. Noi direcțiuni, mulțumesc. O să mă reîntorc acolo cu Barbeiro din Sevilla. Și sper din suflet să ne revenim ușor, ușor și să revină totul la normal. Bogdane, te fericit și cred că cel mai minunat lucru în această după amiază este să ascultăm o piesă foarte frumoasă. Te invit către...